Premierul Dacian Cioloș a susținut în această dimineață o videoconferință cu prefecții din țară despre efectele inundațiilor din ultima perioadă și evaluarea concretă a pagubelor. La nivelul județului Gorj, 20 de localități au fost afectate de ploile abundente din ultima perioadă. Dacian Cioloș a cerut prefecților evaluarea pagubelor din fiecare județ și comunicarea tuturor datelor din teritoriu în decurs de o săptămână. Pe de altă parte știu că sunt sute de comunități de gospodării care au fost afectate și aici aș vrea să văd cum ne organizăm împreună cu colectivitățile locale ca să-i ajutăm pe oameni. 20 de județe, printre care și Gorjul, au fost afectate de ploile căzute în cantități foarte mari în ultima perioadă. La nivelul județului Gorj, în ultima perioadă, 20 de localități au fost afectate, în special drumuri comunale și inundări ale curților, ale beciurilor. Am acționat cu ajutorul colegilor de la toate instituțiile din cadrul Ministerului Afacerilor Interne și cu autoritățile locale. În prezent nu avem localități izolate, nici nu am avut, sau cazuri deosebite. După furtuni urmează canicula în întreaga țară. La 11 încetează atenția la cod galben, dar ANMA, Ministerul Național de Meteorologie, va emite o informare privind temperaturi între 35-37 de grade. La nivelul județului Gorj, 10 de gospodării și drumuri din 20 de localități au fost inundate.